Бам-барам-барам. Ой, Дарина. Haja. Vasil, dai fac acolo. Da, și pula prost. Hai, ia-o pe. Round 2. Hm? Round 2. Lasă. Vai. Nu te mic, nu ne prinde. Fac o dată așa, nu mai vin. Ionuța? Nu. Ia uite cu. Pe una. Andreea. Hai. Аник. Haide, ujit, că nu ne vede, fac așa, și nu ne vede. El e prost fricos. Hai. Cu furit la cur. Și ce-ți fac acum? Hai. Ой, пиздец. Да, Света, имагинация, Тимань. Ты родители мать. Ходи ищи. Păi nu vrei dalbaiușca asta. Hai că eu te-o minută de mult. Hai, lui, Vase. Ștefan, du-te. Vase, Hai fi serios, Sveta. Vașa, strânge-l repede și pune-l în safe.